cameraman nu moare niciodată. I-aș pune șapca. Sorry. Ia, îți vrei să explic ceva frumos? Da, eu am văzut și pisică de mare și rechin. Plaja are paznic. Nu sunt de acord ca tu să intri în apă. Păi nu-i bătaie de joc? Ba da. Că nu știm unde ne e vagonul, efectiv. E umplută cu suole de crocodil. Gata, nu se mai poate, plecăm la snorkeling. Bine, eu la snorkeling. Că Betty ultima oară i s-a făcut rău, așa că ea nu o să noate. Mi-aș dori să văd și țestoasă acum. Și am găsit o plajă unde sunt șanse mari să le vezi și de asemenea au și masaj pe plajă, au un bar, au unde poate să stai și Betty să se bucure de plajă cât plouă. Nu știu. Hai. Vezi că ai ratat aici un pic. All good? Mm. Gata? Ok. Pe unde trebuie să o luăm? Ce? De câte știu eu, în dreapta? Păi nu ți-ai pus? Păi de n-am unde știi unde înțeles. merge? M-am uitat. S-a uitat. Ce? Ai văzut? Nu, ce? Am văzut că filmezi tipul ăla de pe care a trecut pe scooter, s-a uitat în cameră și a făcut așa. Oh. I don't like it. Me not like it. Undeva am ajuns, nu știu unde, dar undeva am ajuns. Și în loc de 6 minute cât trebuia să facem, am făcut vreo 15 pentru că am 3 rânduri de creier. Când am plecat, m-am uitat la Maps și zic, țin minte drum. Doar că am uitat partea importantă din țin minte drum, adică aia cu țin minte. Și am rămas doar cu drumul. Dar am ajuns. Nu, n-am ajuns. A few minutes later. Suntem noi doi, plaja, angajații restaurantului și mai sunt 3 fete acolo care au venit odată cu noi. Am așteptat noi mâncarea și până intru eu în apă să umple plaja. Am văzut aici în apă un băiat care avea mască de snorkeling și m-am dus să-l întreb. Și a zis că nu se merită să închiriez mască, că nu poți să vezi absolut nimic. A zis că nici fundul apei nu se vede. Deci astăzi snorkeling, nu. Nu mai zi nimic, uite-te pe ce pantă coborâm. Băiatule! Nice! Vreau să-mi sparg o leacă capul? Nu, mă. În cazul în care cad eu să te trag după mine. Hai, las! Treaba-t, nu știi ce pierzi. Oh. Nu știu dacă putem intra pe plajă. Plaja are paznic. E frig. Uite celul. El e puffy, nu-i masiv, dar e agresiv. Utilează trupul. Bagă în spaimă lupul. Puffy. Puffy e un fel de pechinez. Jumate cu bișon maltez. Am ajuns Eu am de la fapt un plajă. lucru de spus și ăla este faptul că eu nu sunt de acord ca tu să intri în apă. Oare ăsta ar fi un semn? Ne facem pilot de curse! O, de scurse! De scurse! De la scooter! Curse de scooter! Baby Rasta! Wow! Oare ce crede mai din gândzi îți face o favoare? Ți-am zis în mod repetat, ca de obicei n-ai ascultat, acum pați la un ta, ce ții, că s-ai ruinat? Serios, cât ești de prost? A câta oară vezi că n-are rost? Orice minciună o știi pe de rost și că e fată bună? Te pun pe TikTok! Și ziua s-a încheiat aici fără snorkeling, fără nimic altceva din cauza vremii.
The morning pineapple are looking very good, very nice. Ce ai făcut? Ce ai făcut? Da cu capul. În pat? Nu. Da, unde? Deasupra la ghezdan. Nu știu. Am înnebunit în casă, am stat prea mult în casă, nu mai putem. Am venit la băieții noștri aici, la o săluță. Aici Betty m-a rugat să o ajut că nu a lăsat pisica să-și facă setul. Bineînțeles că ea a avut un antrenament structurat, cu serii, cu repetări, tot ce trebuie, inclusiv mici pauze de distracție. În timp ce eu făceam o serie maxim 2 din orice îmi venea în momentul ăla. Cât e asta să-și termine antrenamentul, eu m-am dus jos să încerc zidul de cățărat. Am făcut câteva trasee, a fost interesant, dar v-am lăsat aici partea mea preferată din urcatul pe pereți ăștia, aia fiind datul jos. Și așa ne-am încheiat și ultima seară pe Cotaua. Măcar mergem la vale de data asta. Măcar atâta. De 3 zile stăm în casă. N-am făcut nimic. Înorat, urât. Am plecat pe drum spre ferii. Uitați-vă ce soare. Păi nu-i bătaie de joc. Ba da! Poate dacă ploaia s-ar opri, s-a oprit și noi plecăm. S-a oprit fix acum, s-a oprit. E greu. E greu pe așa căldură tu să mergi spre barcă și să părăsești această insulă. Urit, Azi era zi urit, de foarte plajă, urit. era zi de snorkeling, era zi de viață. Pare un pic agitată apa. Sperăm că o să fie mai bine decât atunci când am venit aici, că a fost nașpa rău atunci. Tocmai s-a făcut anunț la microfon acum că Golful Thailandei experimentează vânturi puternice și valuri mari. Balustradă, pot să mă întind? Asta e în fund, asta e. Am luat doză dublă de coculine. Suntem dotați cu pungi. Doamne ajută! Ia zile, ce schemă ai vrut să faci? Cu scaunele. Să nu se așeze nimeni lângă noi. Sunt 4 scaune, unul lângă altul și a zis să ne așezăm pe alea 2 din mijloc, ca să nu se așeze nimeni. S-a așezat cineva în stânga, cineva în dreapta și acum suntem prinși la jumătate. Asta e tot ce am putut să filmez pe ferii, ca să vă dați seama cât de rău a fost. Betty era întinsă pe sub scaune, albă la față ca varul. Am supraviețuit cu greu. Betty întinsă pe bancă, este foarte rău în continuare. Și așteptăm, nu știu ce așteptăm. Am zis că o să putem să luăm un grab de aici, că m-am uitat înainte să plecăm și puteam. Doar că noi am ajuns în alt port, care nu apărea pe hartă. Și este în mijlocul nimicului, e absolut nimic. Dincolo e singurul drum și încolo se termină drumul, se intră în pădure. Și am găsit fix peste drum aici un magazin și scrie taxi service, doar că e, dar fiind singurul, e jegmăneală pe față. Adică mai era un om în față, un englez, căruia i-a cerut 500 de bacți ca să-l ducă până în oraș și i-am zis, bă, hai să luăm același taxi, că na. Și ne-a cerut 200 de persoane până în oraș, în condițiile în care un grab este 200, indiferent de câte persoane. Dar nu acceptă nimeni cursa. Așa că nu avem variantă, efectiv nu avem variantă, trebuie să-l luăm pe ăsta. Eu tot sper că poate mai apare cineva și îl opresc să-l întreb. Da, trebuie să ajungă ăsta în vreo 5 minute. Asta e. Ne-am urcat în mașină și găsisem, cât așteptam acolo, am oprit pe cineva. Era o angajată de la port de acolo și am întrebat-o dacă poate să ne ducă în oraș. Și a zis că da, ne duce, nicio problemă, pe gratis.
După aia, tanti de la magazin s-a supărat și n-a lăsat-o să ne ia. I-a zis că deja am promis la taxi și că nu mai puteam să mergem și că și nu ne-a mai luat pentru că Betty n-a mai rezistat până la destinație, așa că am coborât până la urmă și am luat-o pe jos. Mor. Hai, frate. Mor. Planul inițial era că după ce ajungem, mergem la gară, găsim un loc să lăsăm bagajele și după să stăm prin zona gării până la 12 noaptea când o să luăm trenul spre Bangkok. Doar că după drumul ăsta cu feriu am luat o cameră de hotel. Și nu știu ce facem. Vedem. Mai plecăm de seară, nu mai plecăm. The next day. Neața. Suntem în dimineața în care teoretic trebuia să fim în Bangkok, dar ne-a lovit feriul ăla ieri atât de tare încât a trebuit să stăm o noapte aici. Betty încă nu și-a revenit după tot drumul ăla și ne gândim dacă să mai stăm încă o noapte sau să plecăm spre Bangkok. Am pus la un 7-Eleven pe care l-am ratat din cauza tarabelor, că sunt atât de multe și atât de înghesuit totul, încât n-am văzut intrarea în magazin, efectiv. A revenit pe ferii până la 7-Eleven. S-a făcut rău iar, așa că am mai luat o noapte până la urmă aici ca să ne revenim complet. Dacă aveți un iPhone, un iPod sau un iPad care nu știe să mediteze și n-a evoluat în această lume, am găsit locul pentru voi. Mac Guru. Pentru produse Apple dezvoltate puternic. Am venit să vizităm un mall, că până la urmă am mai luat o noapte aici. Betty tot nu se simte bine. Și am venit să vizităm... barely alive. Da, și am venit în mall care arată momentan ca o piață, sunt tarabe peste tot. Exact. Mă simt cam bazar. Am intrat în lift de la parter, dar noi suntem la 1, actually. Și urcăm la mâncare. Nu știm că urcăm. Noi urcăm și vom afla unde urcăm. Sper că funcționează pe aceleași principii ca majoritatea mall-urilor. Ultimul etaj, mâncare. Am ajuns în depozit. Hai să coborâm la 4. Asta? Așa ceva ar trebui să fie ilegal. Poate nu e pentru... Ia, unde am ajuns? Surprize. Nici aici. Cred că genul ar trebui să mergem la unul. Ok. Am avut noroc că a intrat cineva în lift cu noi Pare că am ajuns la mâncare. și am ajuns la mâncare. Doar că mâncarea nu-i cu noi. Cred că suntem un pic străini, un pic rătăciți în mall ăsta, sunt efectiv numai tailandezi. Cred că în tot orașul ăsta sunt numai tailandezi. Nu știu unde am venit, nu știu ce se întâmplă, dar avem o masă, castronele, polonice, chestii, avem o plită Au nudul și verzi. și ne-a dat tableta să comandăm. Am ajuns în altă lume. Ne-a adus apă fiartă. Și ceva care miroase de aici, picant. Ce se întâmplă? Mamă. Ne-a adus efectiv apă și ne-a pus-o la fiert. Da. Și eu ce fac toate astea? Shit. Cred că trebuie să ne apucăm să le punem în apă fiartă. Nu știm cum funcționează toate chestiile astea, ne-am mai uitat în jur și lumea aruncă în oala aia acolo și după aia și-au și mănâncă. Și am zis, bă, hai să punem acolo, dacă nu se face așa oricum nu contează, nu ne mai întoarcem aici niciodată, nu ne mai vede nimeni niciodată. Ce contează? Aruncăm tot la grămadă aici. Am făcut supă de toate. N-are niciun sens ce facem noi aici și ce se întâmplă. Mâncam efectiv fierturi. Am mâncat atât de bine la restaurantul ăsta, la bucătăria asta, restaurantul bucătărie, încât mergem, că am băgat hainele la spălat, mergem să le băgăm în uscător și mergem la 7-Eleven să luăm un sandwich și ceva, că nu... No. Filmează cum mănânc. Este aici o clătitărie de asta locală, foarte interesant. Arată foarte interesant, miroase foarte bine. Să vedem cum e. Prăjită crunch. The next day. Am plecat după a doua noapte din Ciumpon și a revenit și Betty. E
mai vie, mai întreagă. Și ne ducem spre gare. E ora 12 momentan și abia la noapte avem tren la 9 seara. Ce îmi place e că teoretic oamenii ăștia aici au trotuare. Practic, trotuarele sunt ocupate de toate tarabele, magazinele. Și nu că jumătate de trotuar, tot. Ne-am oprit un pic la un bar aici lângă gară. Arată foarte interesant și are review-uri foarte, foarte bune. Să luăm pauză să bem ceva, să ne tragem răsuflarea după drumulețul ăsta. Și ăștia la barul ăsta aici au loc de lăsat bagajele. Și acum o să le lăsăm aici și vedem, poate mergem pe undeva, nu știu, să stăm undeva la aer, că mor. Am lăsat bagajele. Aici, efectiv, jos. Da, le-a legat cu ață. Între ele. Și... unul le ia pe amândouă. Exact, sunt la pachege, nu poți să iei unul singur. Se traversează aici. O să filmez puțin trecerea asta pentru că ei au semafoare, dar au doar pentru mașini și trecerile astea de pietoni sunt efectiv decorațiuni pe șosea. Nu se oprește nimeni, nu te lasă nimeni, trebuie să treci tu când ai loc, gen și atât. Și așa că o să te bagi ușor. Da, văd că vin mașini. Păi și ești așa, cât un pas, cât un pas. Să mergem. Uite acum. Repede că nu vine nimeni, că am scăpat ușor. De data asta, 8 sau nu? A apărut cu mătru după colț. Am venit în mall la aer. Videoclipul numărul 4, Cosa Mui. Se coace. Până acum am stat în KFC la aer. Am stat și am pregătit vlogul. Și a venit momentul check-in-ului, în sfârșit. Hello. Check-in? Yeah. So ticket on the train, platform number 2. Ticket okay. Ok, thank you. Acum la 9:20 vine trenul. Gen acum. Opa. A trecut trenul. Da. Vine trenul acum la 20. N-are cum. Fugim că nu știm unde ne e vagonul, efectiv. I-am întrebat pe toți pe drum și ultimul acum mi-a zis Siboghe. Ce înseamnă Siboghe? Siboghe! Încolo, gen. Uite, vreau Îți trecor efectiv ca un șobolan, n-am loc pe aici, că lovesc cu ghiozdanul de sus. Thank you. Stuck. That's it, thank you. să nu dai și tu cu capul. Dar eu de ce folosesc care? Gata, ne-am instalat în vagonaș la noi fiecare. Și o să ne băgăm la somn următoarea oprire, Bangkok. Ne trezim direct acolo. Doamne ajută! Nu pot să zic că a fost cel mai confortabil, dar nici cel mai nașpa, doar că n-am reușit să dormim, nu știu, cred că jumătate de oră, o oră maxim, fiecare, pentru că și treceau ăștia pe tren la fiecare stație și strigau și dădeau din clopoței să anunțe stația. Viața bună! Mai aveam puțin până în Bangkok, adică stația finală, băiatul s-a apucat să strângă paturile și să-l facă înapoi tren. Toată călătoria a durat 8 ore și am ajuns în Bangkok la ora 5:30 dimineața. Am ajuns în Bangkok. Am ajuns într-o altă lume din nebunia cu care ne-am obișnuit până acum. La metrou, 7 benzi pe sens.
E cu totul și cu totul altceva. Cât vezi și cât nu vezi cu ochii, peste tot pe unde te uiți în zare, e plin de zgârienori și de clădiri imense, de... Nu mai vreau aglomerațiile astea. Am plecat din aglomerația din Londra să dau de taxul aici, a? 1 hour later. Asta e deja a doua cameră în care intrăm. Ne-am cazat în prima și a intrat Betty să facă duș și, surpriză, n-avea apă caldă. Dar eram fericit că avea microunde. Că am niște săculeți din aia de absorb umiditatea care se reactivează cu microundele. Îi bagi în microunde și se reactivează. Și mă pregăteam să fac chestia asta pentru că e prima oară când am un microunde undeva. Și m-am dus jos la recepție să-i zic n-avem apă caldă și îmi zice: "A, vă mutați." Zic ok, îmi dă altă cheie, mă apuc să mut lucrurile, mă uit, primul lucru, bineînțeles, mă uit în baie dacă are apă caldă. Are. Vine Betty, intră la duș, face duș, eu între timp am mutat tot în camera asta altă. Gen, asta e camera. Și zic, hai să-mi continui treaba, să reactivez săculeții de umiditate. Mă uit în jurul meu, lipsă microunde. Zic, bă, dar camerele astea n-au și ele un sens, nu trebuie să aibă și ele toate un microunde, o apă caldă, un frigider, văd că frigider au. Standarde de funcționare. Nu, una are apă caldă, una are microunde. În prima cameră aveam saltea umplută cu puf de dinozaur. Zici că te aruncai pe lemne. Și în camera asta, salteaua probabil e cam la fel, dar perna asta... Trebuie să pui capul ca să înțelegi ce sunt. Nu, că se vede. E umplută cu sol de crocodil. Am petrecut ultimele 5 ore certându-mă cu ăștia de la YouTube. Mi-au pus copyright pe toate videoclipurile. Copyright fals de niște companii fantomă, în fine. Și căutând un shop de unde să închiriez un scooter. Niște prețuri. A zis unul că mi oferă un preț special, 625 de bucks pe zi. Da. Și am găsit până la urmă 400 pe zi. Un scooter de 150. Că o să am și niște drumuri mai lungi de făcut și îmi trebuie un scooter mai mare. Și mă duc acum o oră jumate cu transportul ca să ajung să pot să-l închiriez și după să mă întorc. Mă uit la cum arată traficul aici și deja mi-e un pic așa. Pe lângă faptul că sunt 7 benzi, e o leacă cam haos. Asta nu mai e nici Cosamui, nici Phuket, nici Koh Dar ne descurcăm, nu-i problemă. Văd în față un shop negru cu scris alb, exact ca în poza de pe Maps. Și sunt tare fericit că după 2 ore l-am găsit. Oleu! Și am ajuns la shop. Asta este și imediat o să mă duc să văd care, cum, ce, cât, unde, de ce, cine. Ne pregătim să facem contractul din nou. De data asta mi-am învățat din greșeli, ca de obicei. Și o să-l citesc, o să mă uit la scooter, bineînțeles, o să mă uit la rezervor, la tot ce trebuie. Fiți atenți când am semnat contractul. Am trecut numărul de telefon și a venit și l-a rupt direct. Mi-a dat mie unul, ea și-a păstrat unul. Nu s-a mai uitat dacă l-am semnat sau nu. Că eu am vrut să văd scooterul înainte să-l semnez, așa că... Na. Unde vă băgați toți, bă, băiatul, bă, și aici, bă. Mai, gata. Ăștia din față efectiv au un copil între ei și copilul se joacă pe telefon, bă, băiate. M-am băgat eu aici în dreapta, dar ce nu știam este că ăsta era un drum expres doar pentru mașini. Hey, go back. Where? Yeah, go back. Let's go. Ok. Și așa că a trebuit să o iau înapoi de unde am venit. Pe contrasens. Mi-a făcut semn că trebuie să iau pe contrasens.
A fost ok, am mers încet pe margine și oamenii fiind obișnuiți cu haosul ne-au făcut toți loc, nu m-a claxonat nimeni. Ne lăsăm în dreapta, dar în dreapta din nou o intrare pe același drum expres. Când mi-am dat seama, am oprit Waze-ul instant și am schimbat pe Maps, pentru că Maps-ul are opțiunea de scooter. Da, cu toate astea, am ajuns teafăr și nevătămat. Voi vă dați seama că am ajuns? Da, nu folosiți Waze dacă mergeți cu scooter.